La Casa de Cultură din Focșani, președintele Klaus Iohannis a fost întâmpinat de peste 1000 de liberali din județul Vrancea. Oamenii au scandat numele președintelui și l-au aplaudat la scenă deschisă. Evenimentul a avut loc într-un context deosebit. La Euro, alegerii PNL a învins prima dată PSD în județul considerat fieful baronului Marian Oprișan. Președintele Klaus Iohannis a criticat Partidul Social Democrat, despre care a spus că a atacat justiția, economia, investitorii, marile sisteme publice și a susținut că noul executiv va începe să lucreze pentru români. De asemenea, Iohannis a accentuat starea de război cu care el și liberalii se află în raport cu PSD, explicând clar și motivele acestui război. Au atacat economia, au atacat pe investitori, au atacat marile sisteme publice și le-au atacat într-un mod perfid și au înșurubat prietenarii și neamurile în funcțiile de conducere. Nu pentru că aceia ar fi fost oameni foarte buni acolo, fiindcă au fost foarte obedienți. De asta, dragii mei, suntem în război cu PSD-ul, fiindcă ei au atacat pe români, ei au atacat România și noi nu tolerăm așa ceva. Acum suntem și în competiție, fiindcă este campanie electorală. Și noi mergem peste tot, spunem oamenilor ce vrem și cum vrem să facem. Noi vom pune un guvern care începe să lucreze pentru români, nu împotriva românilor ca pesediștii. Klaus Iohannis a mai spus că marea schimbare în România se va produce doar atunci când românii votează PNL, iar asta se va întâmpla inclusiv la parlamentare.